Bună prieteni și bine v-am găsit din nou pe canalul meu, sunt Dorotea. În videoul de astăzi voi vorbi despre vocabular medical și tot în videoul de astăzi voi face un mic anunț. Câteva săptămâni în urmă, viața mea s-a schimbat radical pentru că în viața mea a mai apărut un omuleț. Și aceasta este fetița noastră. Vă spun aceasta pentru că știu că mulți dintre voi ați așteptat cu nerăbdare și v-ați gândit și v-ați rugat pentru mine și vreau să spun un mare mulțumesc tuturor celor care mi-au scris mesaje de încurajare și de felicitare. Apreciez! Pe data de 6 noiembrie, pe lume a venit fetița noastră, Amy Melissa. Amy Melissa. Deci, să începem. Mai multe persoane mi-au scris și m-au sugerat să fac un video în care să vorbesc despre vocabular medical, adică dacă ești într-o țară străină și ai nevoie să mergi la spital, la urgență sau s-a întâmplat ceva, atunci ar trebui să știi următoarele cuvinte și în lecția de astăzi vor vorbi atât despre cuvinte pe care ar trebui să le cunoști, cât și câteva expresii pe care ar trebui să le știi când mergi la un spital sau la urgență. Deci, să începem. În primul rând, ar trebui să știi cuvântul hospital. Hospital înseamnă spital. Da, foarte similar cu cel din română. You think I should go to the hospital? Apoi, există emergency room. Bob, if this is really an emergency, go to the emergency room. Emergency room este un alt compartiment al spitalului care răspunde de situații urgente. Deci, urgență. Yeah. We had to go to the emergency room. Apoi există clinics. Clinics sunt ca și în română, clinici mai mici, în care pur și simplu mergi la controluri medicale sau să dai unele analize. Următorul cuvânt pe care ar trebui să-l cunoști este sickness. Sickness înseamnă boală, boală. De obicei, ajungi la spital sau mergi la un spital atunci când when you have a sickness. Atunci când te îmbolnăvi de ceva sau ai o boală anume. What sickness is he talking about? Următorul cuvânt pe care ar trebui să-l știi este pain. Pain înseamnă durere. The doctor says you're in agonizing pain, but you won't accept medication. Adesea vei primi întrebarea what's your pain level? What is your pain level? Asta înseamnă care este nivelul tău de durere, de la 1 la 10. What's your pain level on a scale of 1 to 10? Apoi, ache. Ache este un sinonim a cuvântului pain și el la fel înseamnă durere. Și de obicei se folosește nu I have a head pain, ba se zice I have a headache. Headache, dureri de cap. I got a headache. Oh, and you're gonna get a really bad headache and a flop. Headache. Sau stomach ache. Stomach ache. Mă doare burta. Stomach ache. Pot spune că I have pain in my arm, I have pain in my chest, dar când vorbești despre cap sau stomac se spune headache sau stomach ache. Următorul cuvânt pe care trebuie să-l cunoști este injury. Injury înseamnă rană. Ai căzut, te-ai lovit și ai venit la spital cu o rană. You have an injury. I have an injury. De exemplu, I have an injury right here. Injury. O rană. What sort of injury did he have? Apoi, următorul cuvânt este blood. Blood, posibil ați auzit acest cuvânt în alte situații. Blood înseamnă sânge. Sânge. Blood. She's lost blood, her iron will be low. Absolutely right. Atunci când mergi la clinici sau chiar și la spital, poți auzi termenii de blood work. Blood work înseamnă analiză de sânge. Blood work. Analiză de sânge. Okay, this is interesting. Your blood work came in this morning. Următorul cuvânt pe care ar trebui să-l știi este diagnosis. Înseamnă diagnosticul pe care ți-l pun medicii. It has information on your diagnosis and options for treatment. Apoi există cuvântul cure. Cure înseamnă vindecare. Cure. And although there is currently no cure for Anna's condition, our treatments are focused on improving quality of life and controlling the pain. To be cured înseamnă a fi vindecat. Apoi există cuvântul treatment. Treatment înseamnă tratament. Treatment. I know doctors there. I really recommend you get treatment for a few weeks. În orice situație în care vei ajunge la spital, vreau să știi următoarele cuvinte. Deci,
Vital signs. Vital signs sunt cele 4 măsuri pe care ei ți le vor lua. 1. Ei îți vor lua blood pressure. Blood pressure înseamnă tensiunea. Apoi pulsul, îți vor lua pulsul. Apoi următorul vital sign pe care ei ți-l vor lua este temperatura. Și ultimul este respiration. Câte respirații ai pe minut. Deci, pulsul, tensiunea, temperatura și respirația. Acestea sunt vital signs. Acestea sunt primele 4 lucruri pe care ei le fac, ți le măsoară atunci când ajungi la spital. Her vital signs are stable. Apoi, următoarele cuvinte pe care trebuie să le cunoști sunt pill, înseamnă pastilă sau... Ups! Apoi, următoarele cuvinte pe care ar trebui să le cunoști sunt capsule, înseamnă capsulă. Există pastile tari și sunt capsule. Apoi, următorul cuvânt este ointment. Ointment înseamnă unguent, așa. Eye drops înseamnă picături pentru ochi. Eye drops. Pentru cele care sunt însărcinate și urmează să aveți un copilaj, atunci când o să mergeți la spital, o să fiți întrebate dacă doriți epidural. Epidural este acea injecție despre care toată lumea vorbește, injecția pe care ți-o pun în spate. Următorul cuvânt este shot și se scrie așa. Acesta înseamnă vaccin. Există flu shot, covid shot și așa mai departe. Apoi să trecem la expresii. Expresii care îți vor fi adresate sau răspunsuri pe care ar trebui tu să le dai. Deci, 1. Prima întrebare este how are you feeling? How are you feeling? Cum te simți? Tu poți să spui my pain is getting better sau getting worse. Getting better înseamnă mă fac mai bine, getting worse înseamnă mă fac mai rău, mi se face mai rău decât cum era. Getting worse. Apoi, următoarea întrebare este what is hurting you? What is hurting you? Ce te doare? Și tu poți să spui I have headache or I have an injury. My stomach hurts. My arm hurts. Sau, deci spui ce te doare. Apoi, următorul lucru este posibil fiecare în mașină aveți first aid kit. First aid kit. Aceasta este cutiuța cu lucrurile importante să le ai într-o mașină în caz că cineva se rănește. First aid kit. Apoi, cuvântul fever. Fever seamănă puțin cu cel din română și înseamnă febră. You don't have a fever. Câteva medicamente pe care ar trebui să le cunoști pentru că sunt foarte des întâlnite peste tot în Europa și în Statele Unite ale Americii sunt Tylenol sau acetaminophen. Acesta este medicamentul pe care de obicei ți-l dau pentru durere, ca să amelioreze durerea. Și ultimele 2 cuvinte pe care am vrut să vi le spun sunt recovery. Recovery înseamnă recuperare. Adică după ce ai fost la spital, după ce ai avut o boală, recovery este procesul de vindecare, de recuperare. Iar bed rest. Doctor's got her on full bed rest now. Bed rest. Doctorii îți vor recomanda bed rest, adică să stai în pat ca să te odihnești, să te recuperezi și să te vindeci. Bed rest until your strength returns. Deci acestea sunt cuvintele despre care am vrut să vă zic. Sper să fie de folos pentru voi și încă o dată vreau să vă spun un mare mulțumesc pentru mesajele de încurajare pe care mi le-ați trimis și pentru mesajele de felicitare. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu, nu uita să te abonezi la acest canal pentru că în continuare mă voi strădui să postez videouri în care învățăm limba engleză împreună, învățăm cuvinte noi, învățăm expresii noi și învățăm despre viața în Statele Unite ale Americii. Mult succes în continuare și ne vedem în videourile următoare. La revedere!